Așa, trupa Domino de la Liceul Teoretic Valdor va prezenta în minutele următoare Apolodor de Genul Naum, adaptare muzicală de Ada Milea. Regia profesor Olimpia Popescu, profesor Liliana Anton, Daniela Popa și student la teatru Sara Taiari. Îmi cer scuze dacă am spus accentele greșit, nu-i cunosc pe copii. Distribuția. Apolodor Ecaterina Jicoteanu, personaje colective, rolul de figurație, Horia Agape, Alexandru Blajă, Petru Ciobănică, Alina Georgovean, Ioana Crețu, Tudor Crețu, Ștefana Diaconu, Matei Faur Luca, Dalia Gaber, Catrinel Gheban, Andrei Giurcă, Miruna Țianu, Flavius Hotăranu, Teodora Lupu, Mălina Macovei, Ștefan Morariu, Alexia Plăbănescu, Andreea Rusu, Irina Sletineanu, Constantin Stoica, Eva Țepoi, Catrinca Vișan. Interpretare muzicală, vocală, Raluca Basiei, Nadia Taiari, Adriana Pargan, Rareș Oață. Chitară, Tudor Stănescu. Percuție, David Cristescu. Vă rog. Să vă înțeleți telefoane. Și închis înseamnă pe silențios, închis de tot, de vibrație. Și să nu filmați sau să fotografiați folosind blițul. Sigur îi deranjați pe tinerii de pe scenă. Le urez succes, dumneavoastră vizionare plăcută și să-i aplaudăm. La circ, pe gheața unui răcitor, trăia un pinguin din Labrador. La, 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 cum se numea? Apolodor. Și ce făcea? Cânta la cor. Ce făcea? Cânta la cor. Cânta la cor. Cânta la cor. La, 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 la. Scamator, nici acrobat, nici dansator, făcea și el cei mai ușor. Cânta la cor. Dar într-o zi Apolodor a spus așa: mi-e dor, mi-e dor, mi-e dor, mi-e dor de frații mei din Labrador. Mi-e dor, mi-e dor de frații mei din Labrador. L-a văzut pisoiul înghiț, plângând cu hohoci sub înghiț. I-a spus: nu plânge, te implor. Dar el plângea: mi-e dor, mi-e dor, mi-e dor, mi-e dor de frații mei din Labrador. Mi-e dor, mi-e dor, mi-e dor. Camila sus zicea mai tristă, ofta cu fața în batistă. Mi-e dor, mi-e dor de frații mei din Labrador. Ea îi fusese ca o mamă, învățase prima gamă, dar el plângea:
mi-e dor de frații mei din Labrador. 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 Și-a plecat Apolodor. Dor, adio vouă tuturor, plânge Apolodor, adio vouă tuturor, plânge Apolodor, plânge Apolodor. Vaporul însă se opri la veic într-o bună zi. Apolodor trecând strâmtoare acolo între unui eschimos, porni spre Labrador pe jos. Dar s-a aflat pe cât se pare că a fost născut din întâmplare în Labrador. Familia lui Apolodor a stat și ea foarte puțin în Labrador și lui picior de pinguin. În Labrador sunt toți la toți, sunt toți la toți, toți la toți. Alelele male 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 la. Alelele male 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 le. Alelele male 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 la. Alelele male male male. Ce uragan l-a aruncat peste ocean, direct pe țărmul african. El se gândea, o fi frumos, dar eu sunt mort de oboseală și nu mai pot să merg pe jos. Și cum jelea să-i plângi de milă, veni spre dânsul o cămilă și-l întrebă: cum te numești? Apolodor. Apolodor în Labrador, am vreo soră în București, ea mi-a trimis de acolo vești. Cămila a sus în voie soră, a fost cu mine ca o mamă, i-am învățat întâia gamă. Apoi uftând Apolodor a spus: un drum atât de lung și niciodată nu o să ajung. Alelele male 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 la. Alelele male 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 le. Alelele male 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 la. Alelele male male male. L-a purtat cămina în spate și-au ajuns într-un târziu la marginea unui pustiu. Și-a spus Cămila: Dragul meu, pe mult Sahara i-au ucis, te duce tanti la Tunis. Eu, tanti dragă, sunt decis să merg în sud la frații mei, trebuie să dau de ei. Oricum, îți mulțumesc frumos. Și-a pornit-o curajos spre sud peste nisip de jos. Alele male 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 la. Male, male,
lui de o azi. Pe creanga unui palmier l-a ascultat întâi cu frică o foarte mică maimuțică, o foarte mică maimuțică, ținându-și coala grațios, a coborât pe creangă în jos și-a spus roșindu-se ușor: eu n-am decât un singur dor, să fiu soție de tenor. Deci dacă dragoste există și dacă nu dorești cumva să vezi o maimuțică tristă, aș vrea să fiu soția ta. Apolodor, n-aveam de gând să mă însor, dar fiindcă dragoste există și nu mi-ar fi plăcut nici mie să văd o maimuțică tristă, sunt gata pentru cununie. Apoi, ca doi copii cu minți ce vor să facă totul bine, s-au dus și ei cum se cuvine să ceară voie la părinți. Domnul cimpanzeu a spus: dânsul aud că merge către polul sud. Acolo e un cer cumplit, n-ai să reziști, nu te mărit. Doamna cimpanzeu, Eu, dragii mei, nu pot să spun decât atâta. Mă opun. și ei, ca doi copii cu minți ce vor să facă totul bine, au ascultat cum se cuvine de sfatul scumpilor părinți. Și-a plecat Apolodor. A rămas pe o rămurică departe, suspinând de dor, o foarte mică maimuțică, o foarte mică maimuțică, o foarte mică maimuțică. Se spune că a stat un pic în junglele din Mozambic și iarăși nu mai știm nimic. Apoi un zvon ceva mai clar vorbește de Apolodor, faimosul pinguin tenor din insula Madagascar. Și se mai știe fără greș că a deschis cu voce clară, după un solo de chitară, concertul de la Bangladesh. Și apoi 6 luni în șir a fost în India Fakir și unii spun că a fost poet. Și apoi 6 luni în șir a fost în India Fakir și unii spun că a fost poet. Abia peste vreo 2 luni e semnalat de un ziar pe o insulă în Pacific, acum era milionar. Găsise pe un teren viran un geamantan și în geamantan un pachet și în pachet un pachetel găsise el și în pachetel alt pachetel și un pachetel în pachetel legat cu funde elegante și în pachetel vreo 40 de diamante. Acum vorbea la telefon, din calea cu jucării
Poate că asta ne explică schimbarea lui de caracter. A dus-o așa un an sau doi, dar într-o luni sau într-o joi și-a amintit Apolodor de frații lui și-a plâns de dor și-a zis: adio ananas, țigări de foi și jucării, adio hoi, cofetării. Vă las și plec, fiindcă mi-e dor. Vă las și plec, fiindcă mi-e dor. Și a plecat Apolodor. E scris pe un petic de hârtie, atât și altceva nimic. Se pare că a navigat, apoi a naufragiat. A fost luat de un submarin, apoi salvat de un delfin și dus în vest peste ocean, pe țărmul californian. Și iată cum, pe negândite, ajunse în Statele Unite. Așa cum văd că faceți voi, și-a pus capacul la butoi. L-a predat la închisoare și-a fost o mare sărbătoare, dar spre uimirea tuturor, Apolodor a zis: mi-e dor. Și-a plecat Apolodor. Mai urcat
a zis, aș și făcut tâlharul din Connecticut, tâlharul din Connecticut. Bye, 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 se ține după mine Sky. Bye, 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 se ține după mine Sky. Ce mi-a făcut, ce mi-a făcut tâlharul din Connecticut? Ce mi-a făcut, ce mi-a făcut tâlharul din Connecticut? Cu glasul lui răsunător se jeluia Apollodor. Ce mi-a făcut tâlharul din Connecticut? Așa cu mână de și gol, nu cred să mai ajung la port. Dar a văzut venind pe drum un camion cu număr șters, învăluit în nori de fum, și a sărit în el din mers. Așa porni Apollodor, murdar de fum și de rugină, sub soarele dogoritor, pe fiare vechi într-o mașină. Și cum se văieta de zor, păi n-am să pot ajunge gol în gerurile de la port. Văzut pe maldărul de fier o platoșă de cavaler, croită parcă pe măsură și am îmbrăcat acea armură. Dar după câteva secunde, un uragan îngrozitor veni de nu se știe unde și îl luă cu el în zbor și l-aruncă din nor în nor, ca pe un ful de păpădie. Iar el gândea, ce vijelie, acum sigur o să mor. Apoi stă scris un manuscris că a picat în San Luis, savantul Fergus McPigot a dat de peste tot un satelit, dar sfătuindu-se deoparte, savantul a rectificat. Savantul Fergus McPigot nu-i satelit, e om din Marte. Și 40 de gură cască strigară ura să trăiască. Ura, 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 ura să trăiască. Ura, ura să trăiască. Și auzind urarea lor, s-a bucurat Apollodor. Ura, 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 ura. Primarul Big din San Luis atunci s-a ridicat și-a zis: Pe un soclu de granit va sta în lanțuri liniștit. ura, ura. Și s-a făcut precum a zis. Ura, ura. Primarul Big din San Luis. Ura, ura. Cât a durat nu știm precis, dar nicio îndoială nu e că în orașul San Luis Apollodor a fost statuie.
folosește nici mascați râșeau și-n fruntea lor tăcut tâlarul din Connecticut. Trășea tăcut, trășea tăcut, trășea tăcut, ligat cu funii de bumbac. Ha-ha, râșea tăcut, râd în fundul unui sac. Ha-ha, râșea tăcut. Așa l-au dus pe Apolodor, așa l-au dus pe rând în spate, la ora 1:30. În fața unei vechi clădiri, cu sonerii automate. În fața unei vechi clădiri, cu geamurile ferecate. În fața unei vechi clădiri, lângă ușă pe burla scria este în Ku Klux Klan. S-a trezit Apolodor, florile unui cor. S-a trezit Apolodor, florile unui cor. S-a trezit Apolodor și târpiva poți să omorâți vreo 40 de nici mascați cu cruci pe față și urâți. Nu ador. Plutea Apolodor, la slavuleți cu chiu cu vai, niște pescari din Uruguay. Și a ajuns Apolodor în Uruguay, în casa unui profesor din Uruguay. Era ceva îngrozitor, fiindcă domnul profesor avea un mic calculator și programa cu el de zor. De azi, iubitul meu tenor, ai un program încântător. La 8 te duci la croitor, la 9 mergi la coafor, la 10 ascultăm un cor, la 2 facem noi un cor, la 3 plimbare cu azor, un cățeluș ascultător, la 7 la televizor, e crimul în film cât și amor, la 8 te duci în dormitor. Dar într-o zi Apolodor făcu ceva uluitor și necuprins în programare a scris scrisoarea următoare. Mult prea stimate profesor, firește vă rămân dator și veșnic recunoscător, dar trebuie să plec, mi-e dor de frații mei și vă implor, fiți ca un tată iertător, dar ce să fac dacă mi-e dor? Și-a plecat Apolodor. A zărit Apolodor Antarctica printre ghețari, viscolea îngrozitor cu fulgi de gheață reci și cari. Tot neamul lui Apolodor l-a primit la debarcare, adunat cu mic cu mare și au cântat cu toți în cor. Micul Apolodoric, cel mai împrăstă pinguin, mama Apolodorică, pinguină atâtică, tata Apolodoric, pinguin mărunt și chiar și unchiul Apolodoric. Neamurile și veci și-au cântat cu toți în cor, cel mai rătăți o pinguin și pe deasupra Dodorica, pinguină atâtică, și-a risipit Apolodoric, pinguin mărunt și chiar și perva voce de doric. Neamurile și veci și-au cântat cu toți în cor, și pe deasupra Dodorica, și-a risipit Apolodoric, superba voce de tenor. Era un frig îngrozitor, mai frig ca în orice răcitor.
scol nemaipomenit. Își amintea Polodor de foștii lui colegi din cor și parcă îi vedea în față, tit zâmbea pe sub mustață, că Mila Suzi ca o mamă învăța o nouă, că tit zâmbea și întreba: ție dor, Apolodor? Ofta, ofta, Apolodor. Mie dor, mie dor, mie dor, mie dor. Unchiul Apolodor, neaurile și vecinii, tatăl Apolodor, stăteau grămadă lângă el, dar el ofta, ofta de zor. Mie dor, mie dor, mie dor, mie dor. Ofta, ofta, ofta de zor. Mie dor, mie dor, mie dor, mie dor. Ofta, ofta, Apolodor. Mie dor, mie dor, mie dor, mie dor. Și-a plecat Apolodor. Unde? Stați, stați! În viața unui răcitor trăia un pinguin din Labrador. La la la, cum se numea? Apolodor. Și ce făcea? Cânta la cor. Ce făcea? Cânta la cor. Stai un pic.